Deci, salut, bine la un nou joc pe canal. În jocul ăsta trebuie să tu ești un tip musculos care trebuie să omori niște ursuleți, adică să îi zdrobești ursuleții de jeleu. Și hai să vă arăt cum e jocul. Băi, și te respawnează aici, faci așa, de împumă ăsta, după apeși cu toată puterea cu mouse-ul sau pe telefon. Merge jocul ăsta, nu știu dacă mergi pe telefon, eu jocam pe laptop. Dar poate mergi pe telefon, scrieți în comentarii, că eu nu știu. Bă, ce bine joc! Și mai m-am jucat eu înainte să nu încep de la început. Deci, primul meci a fost o nimica toată. Uite, puteți face și upgrade la ăștia, dar eu vreau la spart pământul. Că aici tot m-am curs, m-am jucat up camera, jocul ăsta, să nu, uite ce îi zdrobești, să nu încep de la început, că apoi știți voi cum e. Trebuie să mă obișnuiesc cu jocul, nu știu și mă fac ghetă pe cameră. Deci de-aia m-am jucat un pic și am înțeles jocul. Vai, fii atent, bă. Aici e marea șmecherie. Trebuie să sparg nica patul de perete. Nica patul de perete. Și din cauza asta nu joc multiplayer, deci nu poate veni Valentin sau Maria sau cine vreți. Și de aia, bă, să facem upgrade la ăștia, degeaba, bă. La ăsta putem face la ăsta sau la ăsta. Sau la ăsta, la ăsta trebuie să facem mult. Că ăsta cu racheta e bun, mă. Hai să începem meciul. Hai, dai. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, clopoțel și să primiți toți notificare când postez, ok? Și, ok, aproape termină meciul. Bă, da, acolo la nisip mă încurc rău. Și harta aiurită, aici, păretele. Bă, dați like, că nu mai pot trece de păretele ăsta. Hai, Anica. Apăs cu toată puterea în mouse. Ești prost? Apăs cu toată puterea. Și dacă vedeți bombă și ăsta care sare, să luați și bomba. Neapărat și racheta neapărat. Să luați dacă jucați jocul. Bă, bine, bă, am ajuns la următoarea zonă pe Viloclip. Ai văzut dacă dați like? Ați văzut? Mai dați să ajungem a treia zonă, la Viloclipul ăsta, ești nebun? Uai de capul meu. Fii atent. Uite, fii atent cum e luat. Fii atent. Dar nu mai pot, o să mor. Da, am murit. Bă, am primit o tipă. Să vedem cum joacă. Dacă joacă bine, treaba ei. Dacă joacă rău, tot treaba ei, nu? Eu nu mă bag între ei. Păi, eu nu. Ce m-a dat acolo la cărți? Ce-mi trebuie la ăsta, neapărat. Și unde-i tipa? Tipa, aici era. Nu știu pe ce s-a păzit, deci la început am primit și o tipa aceea. Bă, aici trebuie să fac upgrade, ai. Păi, unde-i tipa? Ești prost? Unde-i tipa? Tipa? Să nu preface că nu există pe planeta aceasta. Uite, m-a dat cu tipa. Am înțeles, te dă random. Bă, ce bine jocă tipul asta. Te dă random cu cine, poate te dă cu Anica 4 acela. Dar eu, tipa asta joacă mai bine, zice joacă, nu.
Am ajuns din primul. Nu. Joacă mai bine decât el, să fiu sincer, și dacă e o tipă. Cu el am ajuns mai departe, dar sunt... What the fuck? Ai văzut chestia aceasta? Ești prost? Păi, nu știu de ce m-a respawnat. Uite, fii atent, bă. Terminăm și... Bă, ești prost? Bă, aproape terminam nivelul. Bă... N-am ajuns așa departe niciodată pe un videoclip. Am un adapt cu Anicapatul. Anicapata și Anicapatul. Și la fiecare zonă îți dă alt brawler. Eu tot apăs cu mouse-ul, dar nu știu, mă. La început nu m-am descurcat, la prima dată, dar să ajung eu chiar la următoarea zonă din... Ești prost și am pățit. Ești prost, n-am apăsat pe nimic, ați văzut pe cameră, ești prost? Sau poate am apăsat pe ieșire din meci. Sper că nu. Bă, dar de ce? Eu vreau la a doua zonă. Păi eu vreau la a doua zonă. Cu ce brună? Da. Să înțeleg că dată te dau cu ăla odată. Distrug tot cu Anicapatul. Vine, atenție, vine mutu. Fii atent la păpâneața aceea. Sau ce căluț era. Băi, aproape spărgeam peretele. Fain. Jocul, ce să zic. Și cam ăsta a fost episodul meu de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, clopoțel și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!